Doamnelor și domnilor, bine ne-am regăsit la Vocea Basarabiei, vocea care ne unește. Astăzi discutăm cu adjunctul procurorului șef al Procuraturii Anticorupție, Octavian Echimovski. Mulțumim mult că ați dat curs invitației noastre și ați revenit la Vocea Basarabiei. Și eu mulțumesc, îmi face plăcere. Octavian Echimovski a fost numit în funcția de procuror în Procuratura Anticorupție în anul 2011. A condus până în toamna anului trecut grupul de urmărire penală în dosarul frauda bancară, așa e? Nu, îl conduc și acum. Acum, de când ați venit în funcția de adjunctul procurorului șef al Procuraturii Anticorupției, iată de ce vom discuta mai mult despre ultimele evoluții în dosarul omului de afaceri ajuns politician fugar Ilan Șor, condamnat la 13 aprilie la 15 ani de închisoare. Domnule Echimovski, să ne spuneți dumneavoastră, de ce s-a aplicat această sentință și de ce atât de greu s-a anunțat acest verdict? Și cauza penală în privința domnului Șor a fost expediată, nu recent, într-adevăr, avem deja 7 ani de când acest dosar se află judecătorul, pe masa judecătorilor. Acest dosar a fost expediat de procurori din cadrul Procuraturii Anticorupție, care acum nu mai activează. Inițial, domnul Șor a fost condamnat pentru spălare de bani și pentru cauzare de daune prin înșelăciune, ceea ce, din punct de vedere juridic, nu presupune o sustragere de bunuri. Din acest motiv, colegii noștri au contestat, apel sentința în privința domnului Șor. Deja societății este cunoscut că după mai multe cereri apărării cauza a ajuns să fie examinată de către un complet de judecată de la Curtea de Apel Cahul, iar în august 2021, iarăși la cererea apărătorilor domnului Șor, cauza a fost strămutată la Curtea de Apel Chișinău. Deci, nu știu cum să apreciez, dacă a fost bine sau rău, deja lăsăm chestiunile astea, să spunem așa, în trecut. Dosarul s-a aflat la Curtea Apel Chișinău un pic mai mult de un an, având în vedere de momentul când au început efectiv să aibă loc ședință în acest dosar. În luna noiembrie, începând cu luna noiembrie anul 2022, au fost mai multe ședințe amânate din diverse motive, inclusiv alerte false cu bombă, inclusiv și una din ședințe a intervenit, a avut loc în ziua când a avut loc deconectări de energie electrică în legătură cu bombardamentele din Ucraina. Și însă am ajuns în luna aprilie, la practic penultima etapă a judecării cauzei, la dezbateri judiciare, care, după cum cunoașteți și cum a informat Procuratura Anticorupție, a avut loc 2 zile în perioade destul de îndelungate. Și am avut deja, aveam o decizie prin care, practic, apelul procuror a fost admis, domnul Șor a fost condamnat inclusiv la, pentru infracțiunea de escrocherie, ceea ce presupune o sustragere, instanța stabilind o pedeapsă cumulativă prin aplicarea articolului 84 din Codul Penal, în pedeapsă cu închisoarea în mărime de 15 ani. Încă o dată să ne spuneți probele care confirmă că Ilan Șor trebuie să ispășească această pedeapsă stând la pușcărie. Haideți, poziția Procuraturii Anticorupție este că vom reveni cu detalii referitoare la probe odată ce vom vedea decizia motivată, fiindcă săptămâna trecută Colegiul Penal al Curții de Apel a pronunțat dispozitivul deciziei. Deja vom reveni cu detalii referitor la probe și la fondul nemijlocit acestei cauze când instanța va publica decizia motivată pentru a nu a oferit detalii pertinente și pentru a, ca și partea apărării, să aibă posibilitatea, după caz, să formuleze careva relegi. Ce aud eu de la cetățeni? Ce întrebări de genul? E numai Ilan Șor vinovat? Mai sunt și alții? Pentru că au mai fost dosare și pe alți funcționari, inclusiv de la Banca Națională a Republicii Moldova, dar ulterior ce s-a întâmplat? Deci, după cum mi se pare că în ultima emisiune în care am fost, am anunțat că deci parcursul ultimilor 2 ani am expediat în instanță de judecată dosare penale în privința mai multor persoane, inclusiv președinței tuturor celor 3 bănci implicate în așa numită fraudă bancară sau societatea mai numește furtul miliardului, un ex-guvernator al Băncii Naționale, un ex-viceguvernator al Băncii Naționale. Chiar astăzi, colegii mei au mânat rechizitoriul avocaților, apărătorilor unui alt ex-viceguvernator al Băncii Naționale.
avem un deputat aflat pe banca acuzaților, un ex-deputat aflat pe banca acuzaților. Deci avem, dacă nu mă înșel în memorie, în jur de 14 persoane care au fost trimise în judecată în legătură cu ciclul de dosare numite din noi generic fraudă bancară. Dar per total câte dosare sunt? Pe parcursul perioadei de când conduc grupul de urmărire penală, noi ne-am străduit ca toate dosarele care au tangenți cu frauda bancară, care sunt conexe fraudei bancare, să fie cumulate într-un singur dosar. Deci noi acum vorbim că avem un singur dosar numit Dar frauda bancară. Dar câte s-au cumulat? Probabil, ultima dată erau 72 de dosare. Și tot atâtea persoane? În jur de 50 și ceva de învinuiți, chiar cum a cifra mi-a scăpat. Și atunci, la înșor, poate să întrebe și justiția de ce doar el acum e cel despre care se vorbește cel mai mult? Nu cred că ar fi o întrebare pertinentă din partea dumnealui, pentru că, după cum am menționat, mai multe persoane se află pe banca acuzaților în legătură cu evenimentele numite fraudă bancară. Și când vorbim despre frauda bancară, vorbim despre evenimente care cuprind o perioadă destul de largă, din 2011 până în sfârșitul anului 2014. Și aici vorbim nu doar despre investigarea unei infracțiuni de sustragere, surcherii sau de spălare de bani, vorbim și despre infracțiuni de abuz de serviciu din partea anumitor persoane publice sau persoane cu funcție de demnitate publică. Vorbim despre curearea și conducerea unei organizații criminale. Deci avem acum la Curtea de Apel, suntem în așteptarea unei decizii a magistraților prin care să ne se permită trimiterea în lipsă a unei cauze, în judecată a unei cauze penale în privința domnului Plahotniuc. Deci nu putem să spunem că doar domnul Șor este cel aflat în vizorul procurorilor. Instanța de judecată l-a recunoscut culpabil pe Elan Șor de comiterea infracțiunii de escrocherie și spălare de bani. Astfel, acesta a fost condamnat definitiv la 15 ani de închisoare cu executarea pedepsei în penitenciar de timp închis. Potrivit deciziei, deputatul Fugar urmează să restituie peste 5,2 miliarde de lei. Totodată, acesta a fost privat de dreptul de a ocupa funcții în sistemul bancar pentru o perioadă de 5 ani de zile. Exact. Dar am reținut și reacția care a venit din partea domnului Șor și el parcă se arăta destul de convins că ceea ce a pronunțat instanța de judecată nu l-ar afecta atât de tare. Bine, nu am să intru detalii pe probe, dar acuzatorii de stat sunt convinși pe concludența probelor și utilitatea lor pentru decizia pronunțată de către judecătorii din cadrul Curții de Apel Chișinău. Domnul Șor are poziția de melodie apărare și este în drept să-și o construiască în limitele legale, în modul în care gândește dumneavoastră. Dar faptul că el zice că cei trei magistrați care au instrumentat dosarul ar putea să ajungă și ei după gratii dacă se schimbă guvernarea, i-a demotivat pe colegii dumneavoastră? Nu am demotivat cumva colegii de la Procuratura Anticorupție aceste declarații, cu toate că personal regret că auzim astfel de declarații, deci orice amenințare a unui judecător, indiferent de decizia care o adoptă, este regretabilă. Asupra legalității deciziei unui judecător se expune de obicei alt judecător, dacă aceasta a fost pronunțată cu rea intenție, atunci se expun procurorii. Da, această sentință poate fi atacată, da? Da, decizia... Cu recurs la Curtea Supremă de Justiție? Exact. Decizia, deci dacă nu mă înșel memoria, judecătorii au stabilit data de 30 mai pentru pronunțarea deciziei motivate. Este dreptul lor, termenul permis de lege în care dumneavoastră pot să-și motiveze decizia. Începând cu data 30 mai, părțile, adică partea apărării și partea acuzării, au la dispoziție 2 luni pentru a ataca cu recurs această decizie la Curtea Supremă de Justiție. Recursul la Curtea Supremă se poate axa doar pe încălcări de procedură. Deja Curtea Supremă de Justiție nu mai examinează fondul, altfel spus, nu supune unei reexaminări probele. Dar ei mai au încă o cale să ajungă și la Strasbourg, la Curtea Europeană pentru Drepturile Omului și cel mai probabil vor face acest lucru. Convenția oferă dreptul fiecărei persoane care se consideră lezată anumite drepturi
prevăzute de convenție, să depună o cerere la Curtea Europeană pentru drepturile omului. 15 ani de închisoare, dar domnul Șor nu se află din 2019 în Republica Moldova. Noi cunoaștem că Ministerul Justiției a formulat o cerere de extradare în adresa autorităților din Israel. Colegii la Ministerul Justiției au solicitat o copie a dispozitivului deciziei. Deja dumnealor urmează să fie în legătură cu autoritățile similare, autorități competente în Israel, pentru a decide asupra eventualității procedurii de extradare. Da, până la urmă, mai mulți înclină să creadă că Israelul rămâne să fie țara care nu își extradează cetățenii. Nu, eu personal am găsit două cazuri în care Israelul și-a extradat proprii cetățeni. Cel puțin un caz a fost în Federația Rusă, acum în anii 2000. A, de ce? În anii 2000? Haideți, nu am să spun exact când, dar probabil în ultimii 15 ani. Aha. Deci precedent este și atunci există încă posibilitate ca această dorință, doleanță a celor din Republica Moldova să fie una cu succes, ca să fie convinși autoritățile din Israel că el trebuie să fie extradat. Exact. Deja depinde de autoritățile din Republica Moldova dacă vor convinge statul Israel că domnul Șor trebuie să fie extradat în Republica Moldova. Legislația statului Israel prevede anumite nuanțe că domnul Șor poate să aleagă, în cazul în care decizia rămâne definitivă, executorie, ulterior irrevocabilă după Curtea Supremă, domnul Șor poate să aleagă, eventualitatea rămâne irrevocabilă aceste decizii, locul unde să îi spășească pedeapsa cu închisoare. Adică până la urmă el decide. Da, exact. Dacă acceptă să o ispășească în Israel, poate să rămână și acolo. Dar vreau să vă întreb și cât timp ar putea să dureze, pentru că trebuie să se parcurgă toate, să fie făcuți toți pașii, inclusiv până la decizia CEDO? Nu. Deci deciziile Curții de Apel sunt definitive și executorii pentru între teritoriul Republicii Moldova. Atunci când se pronunță Curtea Supremă de Justiție, decizia devine irrevocabilă. Aceasta înseamnă că ea nu mai poate fi pusă în discuție decât pe o cale extraordinară de atac. Sau când apar anumite probe noi, care nu au fost cunoscute până la această decizie, sau se dovedește că sau procurorul sau a fost corupt sau a influențat în alt mod, sau judecătorul a fost corupt și influențat în alt mod, sau cineva din martori a fost corupt, sau un traducător, sau un expert, pentru a face niște concluzii false, atunci se poate merge pe calea revizuirii, o procedură specială. Sau când sunt încălcate niște drepturi fundamentale, atunci se poate merge pe calea recursului anulare. Dar acestea sunt niște căi extraordinare deja, deci care se întâmplă destul de rar. Dar dacă eventual totuși se ajunge cu acest dosar la CEDO și CEDO zice ori da, ori ba, ori că s-au încălcat procedurile, ori că nu s-au încălcat procedurile. Atunci, dacă, de exemplu, zice că s-au încălcat procedurile, ce se întâmplă? Bine, pe faptul ăsta am să fiu de partea acuzării, nu prea înțeleg cam ce procedură ar putea să constate curtea că ar fi fost încălcate în acest proces. Dar, eventual, ipotetic, dacă curtea s-ar pronunța că au fost încălcate anumite proceduri, haideți să vedem mai întâi care sunt aceste proceduri. Dacă vorbim despre articolul 6, drept la un proces echitabil, iarăși articolul 6 prevede mai multe drepturi, chiar dacă vorbim despre dreptul generic de proces echitabil. Depinde cât de gravă este încălcarea stabilită de curte. Aceasta poate duce la diferite soluții, inclusiv și la revizuirea procesului sau, nu știu, eventual la un acord cu agentul guvernamental. Până la pronunțarea deciziei. Da, după ce instanța de judecată l-a recunoscut pe Ilan Șor că este vinovat, au urmat și declarațiile politicienilor. Iată, i-am auzit și pe unii care ziceau că politicienii ar fi făcut rău justiției prin aceste declarații, că așa cum am cerut noi ca el să ajungă la închisoare, acest lucru s-a întâmplat. Politicienii își au agenda lor politică, noi nu suntem ținuți de agenda politicienilor, lor fac declarațiile pe care le consideră de cuvință, dar pot să afirm că acest dosar nu a fost influențat politic în niciun mod și sunt convins că nici judecătorii nu au fost influențați politic pentru a pronunța decizia care au pronunțat-o. Noi suntem convinși de
cum am mai spus, de probele care le-am prezentat și argumentele noastre. Deci, potrivit acestei decizii, deputatul Fugar urmează să restituie peste 5 miliarde de lei. Dacă el mâine spune că e gata să restituie acești bani, îi se iartă din această pedeapsă? Nu. Această sumă este suma acțiunii civile pe care a formulat-o Banca de Economii în privința domnului Șor. Deci vorbim despre latura civilă, nu latura penală. Indiferent dacă domnul Șor și-ar fi recunoscut vinovăție, oricum trebuie să plătească acești bani. Dar eu țin minte declarația și îmi pare că v-am mai adresat-o odată pe care o făcea Ilan Șor. Permiteți-mi să aduc miliardul, că eu îl aduc în Republica Moldova. Bine, dumnealui vorbea, deci pentru noi a fost nu suficient de clară declarația respectivă, noi atunci am explicat domnului Șor această procedură, da, depunerea banilor la contul instanței de judecată sau un acord, o înțelegere cu partea civilă care este Banca de Economii, acestea sunt procedurile prevăzute de lege. Dumnealui m-a explicat cum vrea să aducă miliardul, mai ales că acțiunea civilă nu consta într-un miliard, ci 5 întreg și 291 de milioane, mi se pare. Da, așa 5 e. 5 miliarde, 291 de milioane de lei. Da, așa e. Și acum trebuie să fie ridicat și mandatul de deputat? Asta deja sunt aspecte de drept constituțional și urmează deja să decide specialiștii care sunt procedurile în acest gen, procuratura și nici instanțe judecătorești nu sunt parte a acestei proceduri. Domnule Chimovski, care este lecția pe care trebuie să o învețe și societatea Republicii Moldova, și justiția, și politicienii după 9 ani de investigații acestui dosar și anunțarea verdictului? Lecția este că nu sunt căi ușoare pentru anchetă, nici pentru justiție. Pe de o parte, societatea ar trebui să aibă mai multă răbdare, știu că această frază de obicei supără. Justiția ar trebui să lucreze mai repede, iar executivul ar trebui să ofere pârghii, polițienii ar trebui să ofere pârghii pentru ca procedurile judiciare să aibă loc într-un timp mai rezonabil. 9 ani totuși e o perioadă destul de îndelungată. În acest timp cetățenii au pierdut mult și foarte mult încrederea în justiție. În primul rând, acum credeți că atât de ușor e să fie recâștigată această încredere din partea societății? Sper că societatea va intra în esența procedurilor acestui caz, nu numai decât în esența probelor și argumentelor care le-au prezentat procurorii, dar în esența procedurilor, pentru în special societatea civilă de specialitate, pentru a-și da seama că procedurile noastre penale sunt destul de birocratice. Și este nu doar în cazul respectiv, dar și în alte cazuri, procesele pot să dureze doar datorită anumitor proceduri. Acum, Ministerul Justiției cunosc că lucrează asupra unui proiect care urmează să simplifice mai multe proceduri, în special în fața instanței, pentru a exclude ceea de ce nu avem nevoie într-un proces. Dar de ce nu e nevoie într-un proces, de exemplu? Într-un proces penal există multe chestiuni supraoficializate, așa să spunem, da? Haideți să luăm posibilitatea de a depune cereri la orice etapă a fazei judecătorești, de a repeta aceste cereri când vrem noi. Și nu spun de apărători, vorbesc despre toate părțile antrenate într-un proces. Cererile de recuzare care pot fi depuse practic la orice ședință, dar nu vorbim despre faptul că ele pot fi depuse la orice ședință, dar faptul că legea noastră prevede că ședința trebuie amânată după aceasta, deci să rupe continuitatea procesului. În paralel, în procedurile civile, atunci când cineva din părți depune o cerere de recuzare, ședința nu se întrerupe, ci continuă mai departe și după aceea judecătorul transmite cerere de recuzare pentru fiere partizată unui coleg al său pentru ca să fie examinat, deci ședința nu se rupe. Ce am mai auzit eu, inclusiv de la cetățeanul simplu, că acești 9 ani, atât timp cât a fost examinat acest dosar, au însemnat că în justiție a pătruns și mai multă corupție, pentru că cetățeanului s-a creat impresia că în multe cazuri au fost mituiți judecătorii, angajații din instituțiile statului, instituții de drept și nu doar instituții de drept. Nu știu cât de corect este această afirmație.
ce, ce bază factologică are această afirmație. În general, sunt de acord cu faptul că tergiversarea în anumite procese tot timpul creează semne de întrebare și cel mai simplu răspuns este că există ceva stricat. Corupția, de fapt, și este un, o transcripție, o traducere din latină a cuvântului stricat. Poate că dacă procesele ar merge mai rapid, atunci aceste percepții nu ar mai, nu ar mai exista. O altă constatare că s-a focusat atenția pe acest dosar și au fost uitate alte dosare care trebuiau în paralel să fie și ele și examinate și duse la capăt. Ele sunt examinate, ele sunt duse la capăt. Vă spuneam, am văzut un sondaj făcut, o analiză de fapt făcută de un organizație non-guvernamentală care a stabilit că de fapt Moldova, Republica Moldova nu este codașă la termenul de examinare a unui dosar. Dar de ce s-a creat această impresie că Moldova e printre codașe? Nu știu. Haideți, vă dau o întrebare. Deci percepția publică, mai bine zis, nu percepția societății, dar percepția publică este că sistemul judecătoresc este cel mai corupt. Eu am văzut ultimul sondaj din anul trecut, unde sistemul judecătoresc este pe locul 3 la percepția societății pe corupție. N-am să spun primii doi ca să nu supără alte profesii, dar sistemul judecătoresc era pe locul 3, iar la diferența de 2-3% erau politicieni de sistemul judecătoresc. Deci există o astfel de percepție. Haideți până la urmă că judecătorii sau procurorii nu pot să iasă în prieși și spunem că stați un pic, nu suntem noi cei mai corupți. Mai sunt doi până la noi și cineva ne ajunge din urmă, da? Deci judecătorii, procurorii nu sunt persoane publice în sensul comunicării. Deci, dar eu reformulez întrebarea. Da. Și vă întreb atunci de ce se insistă atât de mult pe curățenia de care e nevoie să fie făcută în acest sistem? Nu știu ce înțelegeți dumneavoastră prin curățenie în sistem. Ce trebuie să se întâmple? Deci... Iată, am asistat inclusiv pentru că am luat cunoștință de felul cum s-a desfășurat acest pre-vetting și am văzut acolo și întrebările și răspunsurile și că există lume care la modul cel mai serios nu-și poate justifica averea. Deci cred că ar trebui nu să... Nu e corupție. Ar trebui să vorbim despre cazuri concrete, dar însă și comisia, din câte cunosc, specifică fapt, constatările sale nu constituie o acuzație de corupție în privința cuiva. Așa e. Dar, adică, eu am citit, am spus-o și la o conferință în mod public, motivarea, cel puțin în 4 decizii ale comisiei, nu m-a convins că acei judecători nu ar fi integri și, apropo, financiar și nu etic. Pe anumite chestiuni. Unor candidați li s-a reproșat anumite aspecte de lipsă de integritate financiară cu mult, pentru situație cu mult înainte de a deveni judecători. Deci probabil că nici nu visau că vor să fie judecători în perioada aceea. Dar sunt și zone privilegiate unde s-au construit castele și majoritatea acestor case de lux aparțin judecătorilor, procurorilor. Sunt de acord, dar fiecare și în suburbiile Chișinăului și în zonele cele mai bune ale capitalei. Sunt perfect de acord cu dumneavoastră că nu există păduri fără uscături, dar dacă mă întorc la celelalte 4 cazuri, comisia nu a stabilit la cei candidați care nu au trecut pre-vettingul astfel de cazuri. Așteptați pre-vettingul și la procuratură? Procedura de pre-vetting este ceva diferit de așa numită procedură de vetting, care este o evaluare extraordinară. Și-au anunțat aceasta și ministra justiției, șefa Comisiei Parlamentare pentru... Dar eu sunt sceptic referitor la reușita ei după ce am studiat recomandările Comisiei de la Veneția cu referitoare la concept. Sunt sceptic referitor la mai multe aspecte. Dacă la modul practic această procedură va putea fi realizată și dacă, dar cel mai mult sunt sceptic la faptul dacă va putea fi realizată într-un timp util. Deci, într-un timp restrâns, pentru că se așteaptă pași repezi a fi făcuți. Deci dacă o astfel de procedură ar dura chiar și un an și jumătate, 10-2 ani de zile, atunci cred că ar trebui să renunțăm la ea și să găsim o cale mai rapidă pentru așa ceva.
Bine, aici sunt și mai multe chestiuni. Primele idei de vetting au apărut în anul 2019 și au fost reactualizate în 2021, dar suntem în 2023 și o bună parte din judecătorii și procurorii care asistau la acele anunțuri de evaluări extraordinare, ei nu mai sunt, ei au plecat de mult, au demisionat. Și atunci ne întoarcem la ideea de curățenie. Ce curățim dacă o bună parte din judecători, procurori care erau acuzați direct de unii politicieni, societate civilă, de cetățeni, ei nu mai sunt în sistem. Și iarăși, dacă ei nu s-ar fi simțit că poartă o parte din vină, probabil că ei rămâneau în sistem. Aceasta este o judecată de valoare pe care nu mi-o permit. E adevărat, dar câte dosare sunt acum la Procuratura Anticorupție în proces de examinare? Și la Procuratura Anticorupție sunt în... La procurori în exercitare sunt în jur de 240 de cauze penale, 240-250 și în conducerea procurorilor sunt în jur de 340-350 de, iarăși, de cauze penale, ceea ce este destul de mult. Noua lege adoptată de Parlament vine să dea o soluție care o vom resimți probabil spre sfârșitul anului, fiindcă am în vedere legea privind delimitarea competențelor Procuraturii Anticorupției, Centrul Național Anticorupției și a Poliției pe linia de combatere a corupției și sperăm că aceasta ne va facilita lucru. Dar ați propus anumite îmbunătățiri ca să nu vă pomeniți că s-au făcut aceste legi de dragul legilor sau unii ce mai zic, în goana asta mare ca Republica Moldova să îndeplinească acele nouă condiționări pentru ca să purceadă la negocierea pe capitole cu UE, s-ar putea să se greșească. Ce noi am făcut propunerile noastre, cum considerăm noi că ar trebui să aibă loc această reformă și suntem... spunem așa, satisfăcuți că Parlamentul a luat în considerație în mare parte propunerile noastre, fiindcă, spunem așa, mai bine decât noi, probabil că nu cunoaște nimic cum ar putea să meargă lucrurile mai repede. Dar ce se crede? Că sunt multe entități care sunt chemate să lupte împotriva corupției, dar rezultatele sunt modeste și prea modeste. Și acum încă se mai insistă și pe crearea Curții Anticorupție. Nu sunt atât de multe entități care, de fapt, sunt chemate să combată corupția, fiindcă combaterea corupției ține de urmăriri penale, iar până acum am avut două entități, Procuratura Anticorupție și Centrul Național Anticorupție, acum vom avea pentru corupția abituală, corupția obișnuită și poliția, ceea ce vine să descarce Centrul Național Anticorupție și Procuratura Anticorupție, deci noul concept de lege, deci noua lege, haideți să spunem că e între vigoare, stabilește că Procuratura Anticorupție va combate corupția la nivel înalt, deci vorbim despre corupția în vârful puterilor în stat, în puterea legislativă, executivă și în puterea judecătorească. Centrul Național Anticorupție se va ocupa preponderent de corupția sistemică, iar poliția va investiga corupția abituală, cu toate că părerea mea este că este necesară și o reformă la poliție pentru a ușura activitatea polițiștilor, inclusiv și o mărire de salarii, fiindcă nu sunt atât de mari salariile la polițiști și atunci această lege ar putea să aibă și un efect demotivant pentru dumnealor. Dar intenția politicienilor că mai trebuie creată o entitate care s-ar preocupa în mod aparte de cazurile mari și foarte mari sau de rezonanță de corupție? Vorbiți despre o instanță judecătorească, da? Sunt diferite soluții la acest aspect. Poate fi creată o instanță specializată, pot fi create complete specializate. Deci forma nu contează, contează cine vor fi judecătorii care vor examina cum CSM-ul sau cum legiuitorul va stabili criteriile, cine va accede în funcția de judecător specializat, așa să-i spunem. Istoric, practica judecătorilor specializate în Republica Moldova nu a fost cea mai de succes, fericită, cea mai fericită. Sperăm că va fi o reușită, dar structural este destul de complicat să creezi o astfel de structură. Dar cum se va decide? Că cu tare dosare se iau de la Procuratura Anticorupție și de la Centrul Național Anticorupție și se transmit alte entități? Nu. Deci se va crea sau o judecătorie specializată sau o colegii specializate
care vor judeca cauze de corupție, care până la faza judecării cauze se vor afla la Procuratura Anticorupție sau la Centrul Național Anticorupție. Deci, ideea este că nu se va schimba la faza de combatere a corupției, la investigarea corupției nimic, se va schimba la cine va examina acele cazuri. Înțeleg că ideea politicienilor este de a da un impuls de rapiditate și specializare pe aceste cazuri pentru ca deciziile să fie mai clare, mai motivate, mai obiective și iar procesele să fie mai rapide. Da, în cât timp o asemenea entitate ar putea să preia aceste dosare? Nu este greu. Nu e greu să creezi o entitate, este destul de greu să selectezi să modelezi prevederi legale care ar permite selecția unor judecători profesioniști, anume în domeniul judecării cauzelor de corupție. Dar acum este, să zic așa, o relație antagonistă între procuratură și judecătorie, pentru că în anumite cazuri știți că se avansa această idee că ba procurorii sunt prea buni și judecătorii răi, ba invers, că procuratura nu e capabilă să instrumenteze un dosar cap-coadă, așa cum spune Buchea și spiritul legii, și atunci ei trimit la judecători și judecătorii, ei sunt învinuiți că nu varsă lumină mai mult asupra unui caz. Eu nu aș da vina pe judecători sau procurori, ci aș căuta problemele care sunt. Sunt probleme pregătirea profesională, sunt probleme de volumul de lucru pe care îl are fiecare judecător și procuror, calitatea legii, condițiile de muncă, presiunea societății, presiunea generală a politicienilor asupra anumitor cazuri, da? Sunt mai mulți factori care fac ca un proces fie perceput de societate ca fiind ineficient. Aruncarea vinii de pe o parte pe alta nu ajută cu nimic și nu este doar o justificare asupra lipsei sau nedorinței de a da răspuns la o întrebare, un răspuns destul de evident. Dar eu am auzit, inclusiv de la judecători cu o experiență bogată, cu o practică bună, care ziceau că da, vin dosare, dar ele nu sunt suficient de convingătoare, de argumentate juridic. Na, personal nu am auzit la judecători despre dosare de la Procuratura Anticorupție. Că ar fi prost gestionate. Da. Și procurorul, când trimite dosarea în judecată, are o convingere asupra probabilității unei condamnări. Dar în funcție de seriozitatea probatoriului, decizia poate să fie o altă decât o așteaptă procurorul. Judecătorul, nu numai decât că ar fi rău intenționat, ar putea să vadă altfel lucrurile, să le înțeleagă altfel decât le înțelege procurorul. Și aici sunt mai mulți factori. Sau, într-adevăr, probatoriul nu este suficient de bun, nu este suficient de consistent, sau procurorul nu a reușit să explice pe parcursul procesului destul de convingător faptul că persoana este vinovată. Câte dosare ați spus dumneavoastră că acum sunt la Procuratura Anticorupție? În jur de 250. Și câți procurori instrumentează aceste dosare? Haideți să spunem la structură. În Procuratura Anticorupție avem trei secții. Avem secția judiciară, sunt acuzători de stat, iau în procedură în jur de 500 de dosare. Avem secția conducerea urmăririi penale, care se ocupă de conducerea dosarelor, urmăririlor penale duse de ofițerii Centrului Național Anticorupție și în unele cazuri, dar foarte rar de tot, alte organe de urmăriri penală. Și secția exercitare urmăririi penale, deci vorbim despre dosare care sunt investigate nemijlocit de către procurori. Deci, dacă vorbim despre acuzatori, sunt în jur de 500 de dosare, dacă vorbim despre domeniul conducerii urmăririi penale, în jur de 350 de dosare și domeniul exercitării, în jur de 250 dosare. În total suntem, mi se pare că 52 procurori. Și e o povară mare? Pentru orice investigator, fie el procuror sau fie ofițer de urmăririi penală, atunci când numărul dosarelor în gestiune depășește 5, deja e o povară. Și ce veți face? Prevederile noi, de fapt, vor reduce numărul de dosare din cadrul din gestiunea procurorilor. Deci o parte vor pleca la CNA, iar o parte din dosarele de CNA vor pleca la poliție. Deci sarcina va fi repartizată
proporțional pe altor organe. Dar cum vă explicați că în societate încă unii politicieni insistă pe ideea că PC Cox, CNA și Procuratura Anticorupție trebuie lichidate? Da, mi-a spus unii politicieni, au uitat deja. Ștefan Gligor este unul dintre ei. Eu nu pot pe domnul Gligor să-l percep ca politician, din lui nu recent a devenit politician. Dar deci afirmația dumnealui era de părere aceasta încă mi se pare din anul 2008. Și acum și-o păstrează pentru că a fost recent aici la Vocea Basarabiei și a repetat această declarație. Bine, există diferite sisteme ale organelor de urmărire penală și ale procuraturii în diferite state. Nu putem să spunem care va fi cel mai eficient, care este cel mai eficient, că un DNA de model românesc ar fi mai eficient în Republica Moldova sau nu. Eu pot să aduc argumente și pro și contra. Dacă ar fi un DNA eficient, de ce va fi și dacă nu va fi, de ce nu va fi. Despre PC Cox nu am să mă expun. Însă, acum, la moment, în mediul experților se discută, sunt și anumite studii, rapoarte despre cum ar trebui să arate structura organelor de combatere a corupției în Republica Moldova și sunt păreri că ar trebui păstrată o formă structurală pe verticală formată din trei organe de urmărire penală, Procuratura Anticorupție, CNA și Poliție. Alții sunt de părere că ar trebui să existe pentru corupția mare și corupția sistemică un singur organ, ceea ce ar presupune comasarea Centrului Național Anticorupție cu Procuratura Anticorupție și crearea unei structuri noi, similar celei din România. Atunci, hai să spunem că am avea o oglindă ca și în România, un DNA din Republica Moldova care se ocupa de primele două nivele de corupție și poliția, cum România Judiciară, care se ocupă de restul corupție. Deci și un model și altul are și minusuri, are și plusuri. O structură pe verticală oferă mai multă siguranță de control pentru o țară atât de mică ca și Republica Moldova, dar în astfel de structură lucrurile ar putea să meargă mai lent. O structură pentru publicul gen DNA ar putea să facă ca lucrurile să devină să meargă mai repede, fiindcă procuratura ar fi autodestulată, ar avea buget, ar avea activități de asigurare operativă, ar avea ofițeri de investigație, ofițeri de mărire penală suficienți, dar am putea să pierdem un control asupra, timp puneam întrebare, ok, dar pe noi cine ne va controla? Cine ne va opri din avântul nostru? Fiindcă câteodată ni s-ar putea să ne se pară că facem lucruri corecte, dar ele să fie greșite. Am putea să fim, să avem tendința de a deveni mai autoritari, mai totalitar și atunci trebuie să creăm, înseamnă că o altă structură, spre exemplu la Procuratura Generală, care să ne controleze pe noi. Deci tot timpul trebuie să existe un echilibru între structurile de investigare și structurile de control asupra acestea. Da, ce spun colegii dumneavoastră despre felul cum se face această reformă? Pentru că reforma justiției, care include inclusiv și reforma în aceste entități care fac parte din sistemul judiciar, sunt condiționalitățile pe care trebuie să le îndeplinească Republica Moldova până în toamnă, așa au promis autoritățile. Ce spun colegii dumneavoastră despre ritm, despre felul cum se face această reformă? Există rezistență pe interior sau nu există? Ar exista anumite bisericuțe care au anumite interese sau nu există? Ar putea să vă consoleze și mai mult, iată, nevoia implementării acestei reforme ca să demonstrați și societății, dar și poate pe interior să demonstrați că, uite, noi suntem cei care acceptăm. În general, eu nu am sesizat de ceva timp o punere a procurorilor față de anumite reforme. Dacă vorbim despre structură, trebuie să avem DNA sau altceva. La Procuratura Anticorupție sunt majoritatea colegilor consideră că trebuie să avem o structură similară de cei din România. Sunt o parte care nu sunt de acord. Deci sunt puțini cei care nu au opoziție pe faptul respectiv. Și părerile oricum sunt împărțite. Sunt împărțite, dar vă spun că cea mai mare parte din colegi consideră că ar trebui să avem un DNA. Dacă vorbim despre vetting, pot să vă spun că în 2019 sunt colegi care nu vroiau să audă de vetting. În 2020 și 2021 aceiași colegi spuneau că doar vetting-ul trebuie să pună punct la capăt toate acestea. În 2023 iarăși aceiași colegi spun că nu, noi am văzut pre-vetting-ul și
Nu vrem vetting. Deci vorbim despre păreri sănătoasă și argumentate, nu vorbim despre o punere față de anumite reforme. Dar deseori aud și despre mulțumiți și nemulțumiți. Și mulțumiți ar fi cei care s-ar identifica cu politicile pe care le promovează guvernarea, alții care s-au identificat cu politicile pe care le-au promovat alte guvernări. Eu nu văd ceva sănătos într-un sistem al procuraturii sau un sistem judecătoresc când procurorii sau judecătorii spun că suntem 100% de acord cu reformele făcute de actuale politicieni sau că ne este foarte, foarte dor de starea care erau pe ceilalți politicieni. Judecătorii, procurorii trebuie să fie de acord cu calitatea legii, nu cu părerea politicienii. Pe dumneavoastră, vă supără faptul că nu există un consens în rândul clasei politice pe nevoia promovării acestei reforme în justiție? Depinde ce înțelegem prin reforma în justiție. Reforma procurorii... Înțelegem exact așa cum e scris în cele nouă condiționalități. 1. Reforma justiției, 2. Lupta împotriva corupției, 3. Dezoligarhizarea, 4. Reforma justiției este o combinație din 3 cuvinte plăcute auzului. Dar atunci când începem să depănăm ce ar însemna ea, ea înseamnă modificarea foarte multe legi, o finanțare bugetară destul de consistentă, precum și restructurarea și a altor instituții în afara judecătoriilor și procuratorilor. Cum ar fi, iarăși, ne întoarcem la poliție sau Centrul Național Anticorupție. Deci este ceva destul de complex. Sigur că politicienii sunt cei mai dedicați să promoveze reforme, dar în același timp ar trebui să tragă cu ureche și la viziunile noastre. Da, în opinia dumneavoastră, cum se diminuează gradul ăsta de corupție în societate? Este greu să măsori gradul de corupție în societate. Deci că în topuri se arată că Republica Moldova a mai urcat, a mai înregistrat succese. Da, cel mai pertinent indice de măsurare a corupției într-un stat este indicele percepției corupției, care este anual prezentat de Transparency International. Și noi am urcat mai multe poziții, dar ține de percepția societății, de fapt. Cum simte cetățeanul de rând corupția? Corupția sau cum e cetățeanul în fața legii? Și exact. Opinca și Vlădica au aceeași poartă aceeași responsabilitate. Atunci când punem întrebarea unui cetățean cât de corupt este statul în care el locuiește, să nu credem că apare în minte cum el dă mită unui procuror, unui polițist sau unui profesor sau unui medic. Se gândește la nivelul său de trai, la chestiuni politice, geopolitice și aduce aminte și un polițist care a pus o amendă și așa mai departe. Deci percepția se formează de mai multe. Pot să vă dau un exemplu, când într-un an, când a fost o secetă destul de mare, indicele percepției corupției a crescut într-un mod negativ din cauza secetei. Dacă nu greșesc, era anul 2008, când era o diferență mare între 2007 și 2008 și era un eveniment, o calamitate naturală care a făcut ca cetățeanul să înțeleagă că dacă lucrurile merg prost, merg din cauza corupției. Și poate și are dreptate. Dumneavoastră ziceți că cetățeanul nu neapărat se gândește cât de mare sau mică e mita pe care trebuie să o dea unui procuror, unui judecător, dar în societate cel mai des ce auzi de la omul de la firul ierbii? Fără bani astăzi nu rezolv nimic în Republica Moldova. Și când întreb concret unde folosiți acești bani? Da, unii spun că la spital, alții la poliție, dar foarte mulți totuși spun că la judecător și procuror până nu-i da, și mai ales în ultimul timp a crescut taxa, pentru că chipurile se face această reformă și unii au frică și atunci casăriște sau dacă își asumă riscul, cer o taxă mai mare. Este destul de neconstructiv și greșit să afirmăm că în sistemul judecătorie sau în procuratură nu există corupție. Cineva vorbeam cu cineva dat mai mulți ani urmă despre corupția din procuratură și cineva din consultații procurorilor ducea niște lecții la Institutul Național al Justiției
Și vorbim despre corupție, am procurat procurorul și spuneau dumneavoastră, cum adică, nu există corupție în procuratură. Și eu spuneam, păi spuneți și procurorul general, că el a pornit anul ăsta 7 dosare pe corupție săvârșită de procurori. Poate el nu știe despre faptul ăsta că nu există corupție în procurătură. Există corupție. Pe de altă parte, procurorii toți sunt partea societății și atunci când vorbim cu persoane în afară sistemului și spun că în judecătorii sunt foarte corupți și dacă îmi trebuie, păi și ai dat tu mită sau cineva de cunoscut să te-ai vreodată judecătorilor și îmi spune nu, dar măcar ai văd vreun proces într-o judecătorie, ai călcat vreodată? Nu. Și atunci de ce? Pentru că așa spune lumea, că este corupție în sistemul judecătoresc. Cazurile de corupție trebuie să comunicate și raportate și nu tăcute. Apropo, de ce le este frică oamenilor să vorbească deschis, transparent? Pentru că ei cred că iarăși ar putea să se îndrepte bumerangul sau să fie bumerangul împotriva lor să ajungă. Oamenii, cetățenii, tot timpul, în majoritatea cazurilor, consideră că au dreptate. Atunci când pierd un proces, sunt predispuși să creadă că partea oponentă a plătit judecătorul, nu că nu a avut el suficiente argumente pentru a convinge judecătorul sau suficiente probe ca să convingă judecătorul. O bună parte din plângeri sunt care vin la procuratura anticorupție și nu doar acum, dar tot timpul în privința judecătorilor erau anume pe faptul că nu erau satisfăcuți de decizia care au primit-o și nu erau sesizate cazuri concrete. Că aș fi dat mită judecătorului sau aș fi asistat cum partea oponentă a dat mită judecătorului. Și până la urmă, nu știu, probabil că a fost educat în societate faptul că judecătorii și procurori ar fi o castă diferită de societate, este ceva care în nu general, este în general, stat în societate. Stat, se zicea. Nu pot să zic că nu au fost condiții pentru ca societatea să gândească în felul respectiv, dar probabil că lucrurile se duc la un radicalism, tind să se ducă la un radicalism extrem. Întrebarea e totuși, cum s-a putut ca să se admită această fraudă bancară? Cum s-a permis ca să fie spălați atât o sumă impresionantă de bani pe teritoriul Republicii Moldova? Cum de nu se ajunge să se pronunțe verdictul pe dosarul 7 aprilie 2009, pe alte dosare de rezonanță? Să luăm de la capăt cu frauda bancară. Risc să fiu tratat ca fiind subiectiv, dar dacă vorbim despre ierarhia vinovăției fraudei bancare, procurori și judecători nu sunt top. Frauda bancară a putut fi realizată datorită unor decizii politice, datorită unor înțelegeri politice, unor partajeri de structuri administrative din punct de vedere politic, numiri în anumite funcții pe criterii politice și într-un mod deschis și haideți să spunem că nu am identificat niciun procuror sau judecător care să fie luat măcar un cent din miliardul furat. Dacă vorbim despre spălările de bani masive, da, acolo au fost implicați judecători, toți acei judecători au fost trimiși în instanța de judecată, mi se pare că unul sau doi dintre ei au fost condamnați, dar a expirat termenul de prescripție pentru cele fapte, fiindcă Curtea Constituțională a intervenit cu anumite precizări, că anumite termene sunt ambigue. Ca jurist le dau dreptate că, într-adevăr, termenele nu erau suficient de clare pentru a fi utilizate într-o sentință de condamnare și, automat, faptele au fost recalificate în infracțiuni mai puțin grave, expirând termenul de prescripție. Dacă vorbim de dosarul 7 aprilie, nu cred că sunt cel mai dedicat să dau răspuns, dar, bun, generic, societatea numește dosarul 7 aprilie, însă, dacă nu mă așez, acolo sunt 10 sau 100 de dosare legate de 7 aprilie. Mai pot spune despre metal feros, despre... Dosarul metal feros, apropo, a fost, prin ordonanța Procurorului General, a fost transmis la Procuratura Anticorupție recent și sperăm că într-un termen cât mai restrâns și mai util, o să venim cu anumite precizări și anumite soluții. Tocmai vreau să vă întreb, iată, după cazul ăsta de rezonanță, frauda bancară, care alte dosare își așteaptă verdictul? Bine,
Unui procuror este greu să prevadă anumite termene, având în vedere, iar vă spun, multitudine proceduri birocratice. Nu termene, dar așa, ca să știe și cetățenii, că iată, și pe alte dosare se lucrează mult și foarte mult și că ele au ajuns pe ultima sută de metri și că ar trebui să aflăm și noi ce s-a întâmplat și cine e vinovat. Bun, depinde de ce, care este cauza sau fenomenul infracțional care interesează societatea în cel mai mult. Noi ne concentrăm pe dosarele de rezonanță la Procuratura Anticorupție. Sunt multe dosare de rezonanță, sau cum procedura cu sumet de mare importanță socială. Procuratura anunță prin comunicate despre atunci când termină o investigație, spre exemplu, bună parte din investigațiile legate de concesionarea aeroportul au fost terminate, acum partea apărării inveniții fac cunoștință cu materiale cauzei penale, care este o procedură inevitabilă pentru un proces echitabil. Au fost reluate, nu reluate, dar au fost replanificate investigațiile în dosarul Laundromat. Deja mergem iarăși în continuare pe investigații pe dosarul metal feros, avem dosare găsiri licite în privința anumitor persoane care sperăm iarăși să ajungă la o finalitate. Dar ca să înțelegem că scopul nostru este nu de a bucura urechile cetățeanului, dar de a face ca lucrurile să fie juste și corecte. Da, pentru că ați amintit de aeroportul internațional Chișinău. Iarăși, aud și eu de la cetățean și vă readresez aceste întrebări. Este adevărat că va trebui să îi se întoarcă prejudiciul moral sau investiția care a fost făcută celui de la care i s-a înstrăinat acest obiectiv strategic? Aceasta este o chestiune care trebuie de fapt să o examineze guvernul și nu procuratura. Rolul procuraturii este de a investiga faptele și a constata ilegalitățile și a trimite în judecată persoanele pe care considerăm în baza propriilor că sunt vinovate de comiterea acestei fapte. Ceea ce se de condițiile contractuale, aici parte în proces este statul și statul este cel mai adecvat de a da un răspuns la întrebarea noastră. Domn procuror, știți ce mai aud? Că da, acum se concentrează activitatea procurorilor, judecătorilor pe ceea ce se întâmplă aici la centru și se uită de ceea ce se întâmplă în periferie. Dar și acolo sunt multe ilegalități și iarăși omul povestește cât e de greu astăzi ca să obții dreptate dacă dreptatea e de partea ta. Și că mână în mână e și procurorul în raion cu judecătorul și cu comisarul de poliție și că oricum o mână spală pe alta. Sunt chestiuni care nu pot fi înlăturate, fapte de corupție sau fenomene corupționale care nu pot fi înlăturate prin combatere. Cândva, atunci când mai mulți, 10-12 ani în urmă, când rețineam în flagrant un polițist, bravo, o noutate foarte mare pentru societate. Iar creau o percepție că am reținut un deputat sau un ministru. Ulterior, aceste știri date de presă nu mai erau percepute de societate ca ceva în mod destul de serios. Lucrurile, unele chestiuni trebuie modificate structural. În unele cazuri, aspectele de prevenire sunt mai eficiente decât aspectele de combatere. Faptul că scoți dintr-un sistem o persoană, nu numai decât dă un mesaj sistemului că ok, trebuie să vă opriți, nu l-ați mită. Unor poți să dea mesajul că el a fost destul de prost dacă a fost prins. Sam că trebuie să mă gândesc să iau mită în felul ăsta ca să mă prindă și pe mine și atunci dai un mesaj total invers. Cu așa persoane poți să contracurezi corupția în rândul astfel de persoane doar prin metode de prevenire pentru a nu le da suficient putere să ia decizii. Dar când credeți că cetățeanul se va arăta cât de cât mulțumit că există rezultate în această luptă împotriva corupției în Republica Moldova? Este greu să răspundem la o astfel de întrebare. Este greu să ceri încredere la cetățeni, în același timp, fiindcă ăsta este primul pilon de a spune, dați-ne un răgaz de 2 ani de zile și nu ne criticați. Da? Este greu și nu cred că așa ceva este posibil la noi. Dar noi, ca și procurori, ne vom strădui să livrăm suficiente rezultate ca cetățenii să nu aibă, să-și dorească să ofere această încredere și să nu fie impuși să ofere această încredere. E greu de construit un stat de drept? E greu de construit un stat de drept.
statul de drept este aproape utopie. Deci nu va exista niciodată? Va exista atunci când, un stat de drept există atunci când toate instituțiile juridice, juridico-politice din stat activează fără cusur. Dacă vom avea măcar instituții la care corupția va fi doar din auzite, sunt state, de exemplu, statele Scandinavie, în statele Scandinavie poți să găsești cetățeni care îi întreb, există corupție? Și îi spun că da, există corupție. Unde? În poliție? Nu. În medicină? Nu. Dar unde? E undeva sus. Cu siguranță că există. Iar trebuie să existe undeva sus, da? Deci atunci când vom ajunge și noi, când vom întreba un cetățean, există corupție? Da, undeva cred că există totuși. Ea, imposibil să nu existe. Nu, cetățeanul atunci... Republicii Moldova spune că peștele se împute de la cap și trebuie curățat de la coadă. Sunt de acord cu părerea asta, dar bun, nu cred că la tuturor cetățenilor li se fige cuțitul în os ca să dea mită. Cazurile de extorcare, de constrânge ca să dea mită, sunt destul de minore față de mita, așa să spunem, benevolă pe care o dau. Deci cetățenii. Inițiativa în multe cazuri vine de la cetățean? Probabil că nu există o statistică, dar în egală măsură inițiativa vine și la cetățeni și la persoanele publice. Dar există o statistică totuși cât la sută din cetățenii Republicii Moldova ajung cu un caz sau altul în justiție? Nu știu, probabil că ar trebui să solicitați informații statistice la Ministerul Justiției pentru ca să vă spună de la cetățenii de administrare judecătorească câte cereri să află în instanță de judecată. Dar dacă veți vedea, veți constata că, de fapt, probabil că cel puțin jumătate din populația Republicii Moldova n-a acolcat niciodată pragul unei judecătorii sau unei procuratori. Dar, în schimb, unii ar fi călcat și de 2 și de 10 ori pragul aceleași instanțe, nu? Exact. Dar ideea asta că... Avem două tabere, tabăra guvernării și tabăra opoziției. Și unii pe alții se numesc hoți, tâlhari, bandiți, mafioți. Asta tot creează percepția cetățeanului. Probabil. De fapt, procurorilor, judecătorilor care își fac unesta treaba, le este greu să înțeleagă aceste chestiuni și este bine așa să înțeleagă destul de greu. Este mai grav atunci când procurorii și judecătorii practic se implică în astfel de chestiuni. Iarăși, există reproșuri că justiția se face pe platourile TV, iar pe de altă parte s-a considerat că sistemul ăsta judiciar este unul închis și că nu prea ar fi vrut să răspundă la întrebările jurnaliștilor. Vă presurați cenușă pe creștet că ați fost instituții într-un fel închise? Justiția televizată este tot timpul destructivă, indiferent că vorbim despre Republica Moldova sau despre alt stat european. Judecătorii nu se laudă cu sentință de condamnare, și asta este logic. Dar măcar să explice pe anumite cazuri sau asta se numește că îi influențează decizia. Nu avem niciun stat în Europa în care judecătorii să explice deciziile altfel decât le fac pe hârtie. Un pic mai lăudăroși în ghilimele sunt procurorii, fiindcă așa este instituția procuraturii. Dar și aici este o limită când trebuie să înțelegi că comentariile făcute de un procuror pe anumit caz deja depășesc limita probatoriu și limita unei prezumție de nevinovăție sau limita unui proces echitabil. Dar nemulțumirea, iarăși, din partea cetățenilor, că de ce ne mai spune că l-au prins, l-au dus în izolator, l-au ținut câteva zile arest la domiciliu, poate să revină în izolator și iarăși să revină acasă după asta și nimic nu se mai întâmplă? Aici vorbim despre necunoașterea procedurilor de către cetățeni. Nu este atât de grav când cetățenii nu cunosc procedurile, fiindcă nu sunt obligați să o cunoască. Deci e elementar de a înțelege care este diferența de timp un arest și pedeapsă cu închisoarea. Mai grav este când anumiți formatori de opinie înțeleg foarte bine procedurile și spun că nu mai înțeleg de ce l-au reținut dacă i-au dat drumul. Reținerea și arestul preventiv sunt niște măsuri
premergătoare, ele nu sunt echivalente unei sentințe de condamnare, ele au alte scopuri decât de a pedepsi o persoană. Ele au scopul de a preîntâmpina influențarea unui martor sau distrugerea unei probe. Atunci când îți dai seama că tu ai conservat toate probele, nu ai de ce să mai ții persoana aceea în arest de dragul dorinței societății de a vedea persoana în arest. Domnul procuror, haideți să fiu și mai concretă. Au fost organizate aceste acțiuni de protest și organizatorii spun că vor continua încă să scoată lumea în Piața Marii Adunării Naționale. S-a dovedit că cetățenii erau aduși inclusiv contra unei plăți. S-a dovedit că cei care trebuiau să aducă oamenii aveau pachete întregi cu bani. Iată, aici poate procuratura să ne spună foarte clar ce se întâmplă. Înțeleg cazurile despre care vorbiți și colegii mei investigează aceste cazuri, de aceea nu cred că este corect ca să vă dau un răspuns la întrebarea respectivă. Procuratura o să vină cu comunicatele respective atunci când va exista o finalitate asupra acestui caz. Dar cel puțin e clar cum ajung banii? Nu am intrat în esența acestui caz, fiindcă este un caz care este instrumentat de CNA, iar domeniul meu de activitate este cazurile aflate în gestiunea Procuraturii Anticorupție. Ce mesaj aveți pentru politicieni, în primul rând, și după asta pentru cetățeni? Pentru că, iarăși, adversarii guvernării spun că politicul se implică prea mult în justiție, iar cei care se implică trebuie să nu uite că există trei puteri în stat, executivă, legislativă și judecătorească, și fiecare ar trebui să activeze independent. Politicienii trebuie să se implice în politici, în legi. Deci asta văd eu rolul politicienilor. Iar cetățenii trebuie să încerce cel puțin de a judeca anumite lucruri și anumite persoane pe probe sau pe fapte și nu pe percepții. Și atunci este foarte ușor în Republica Moldova de a manipula cu opinia cetățenilor. Și atunci au dreptate cei care spun că este mult analfabetism juridic în societate. Este greșit să spunem analfabetism juridic în societate, fiindcă cu același succes aș putea să fiu numit eu analfabetic într-un electrician. Societatea nu este obligată să cunoască de a fi rapăr legislația Republicii Moldova. Este obligată să cunoască în linii generale legile și nu le încalce. Da, asta se referă mai mult la cetățenii care nu-și cunosc obligațiile, care nu-și cunosc drepturile, care nu știu când și unde să se adreseze. La asta m-am referit, nu la ceea ce ați spus dumneavoastră. Cetățenii trebuie să își dea străduința în contextul unei conștiințe sociale și unei conștiințe juridice de a înțelege cât mai mult procesele juridice și legile din în statul în care trăiesc. Asta pe noi ne-ar ajuta foarte mult. Dar asta nu înseamnă că orice cetățean este obligat să înțeleagă toate legile care sunt în acest stat. Pentru asta sunt juriști. Am înțeles, pe final, va reuși Republica Moldova în toamnă să convingă Bruxelles-ul că trebuie să ajungă la negocierea pe capitole ca în 2030 Moldova să facă parte din UE? Va putea să rămână restanțieră la capitolul promovarea reformei în justiție și lupta împotriva corupției sau vor fi livrate rezultate? Sper că va reuși și sper că să livrăm rezultate consistente care să convingă partenerii dezvoltare că 2030 este un an prea târziu. Adică ar merita Republica Moldova mai repede să ajungă în UE? Sper să livrăm rezultatele care ar convinge că da. Mulțumim foarte mult pentru această discuție. Amintim celor care au urmărit această ediție a Punctelor de Reflecție că astăzi l-am avut invitat la Vocea Basarabiei, vocea care ne unește, pe domnul Octavian Echimovski, care este adjunctul procurorului șef al Procuraturii Anticorupție. Vă mai așteptăm și cu alte ocazii. Plăcere, mulțumesc mult! Toate bune, pe curând!